Viața are obiceiul de a ne provoca la nesfârșit, îndemnându-ne să microgestionăm fiecare aspect minuscul. Rezultatele, programul, modul în care reacționează ceilalți. Cu cât încercăm mai mult să ne impunem voința, cu atât ne simțim mai epuizați și iritați. Planificăm fiecare mișcare, convinși că, dacă depunem mai mult efort, persistăm neobosit și ne agățăm strâns, totul se va alinia perfect. Dar imaginați-vă dacă v-aș dezvălui că adevărata realizare nu constă în efort, ci în a renunța. Că, renunțând la control și având credință în cosmos, deschideți ușa către sosirea fără efort a tot ceea ce căutați. Astăzi, haideți să explorăm practica cedității și să descoperim de ce obiectivele pe care le-ați urmărit se îndreaptă deja spre voi. 1. Cosmosul reflectă energia voastră, nu urgența voastră. În înțelepciunea budistă, recunoaștem că cosmosul nu este haotic, ci este acordat precis la vibrațiile pe care le proiectăm. Această vibrație este frecvența noastră energetică care transmite semnale non-stop către univers. Imaginați-vă frecvența ca fiind lungimea de undă pe care trăiți. Mentalitatea, sentimentele și convingerile voastre generează un fel de semnal energetic. Când rezonezi cu seninătate, credință și optimism, emiți o vibrație de abundență și armonie. Cosmosul oglindește apoi acest lucru, modelând lumea ta pentru a se potrivi, atrăgând mai mult din acea esență pozitivă. Totuși, atunci când disperarea pune stăpânire pe sine, amestecată cu îngrijorare și căutarea neobosită a ceea ce credem că ne lipsește, frecvența noastră se modifică. În acele stări disperate, suntem desincronizați cu ritmul cosmic. În schimb, semnalăm lipsuri. Disperarea este puternică, dar se întoarce împotriva ta. Forțând frenetic rezultatele, transmiți nevoia în detrimentul abundenței. Cosmosul nu înregistrează rugămintea, preia vidul și amplifică acel sentiment de lipsă. Dar dacă te oprești, îți realiniezi esența cu aspirațiile tale autentice și crezi că vor sosi exact când vor fi gata, se produce o schimbare. Frecvența ta se mută de la deficit la siguranță și abundență. În această armonie, cosmosul oferă indicii, șanse și legături care îți apropie dorințele. Cu toate acestea, forțarea excesivă și constrângerea perturbă acest curent înnăscut. Poți presupune că acțiunea suplimentară accelerează progresul către obiective, dar adesea invită la epuizare, tensiune și scepticism. Cu cât efortul este mai aprig, cu atât invoci mai multe obstacole nedorite. Cosmosul se acordează la energia ta, nu la frenezia ta. Încetează vânătoarea frenetică și îmbrățișează o atmosferă de echilibru și credință constantă. Cosmosul va acoperi decalajul. Esența este să-ți sincronizezi aura cu dorințele tale, să te detașezi de dictarea rezultatelor și să ai încredere că dorințele tale sunt pe drumul cel bun. 2. Obstrucționezi doar ceea ce încerci să domini. O profundă perspectivă budistă este că a strânge prea ferm pentru a controla viața împiedică de fapt progresul ei organic. Este instinctiv să tânjești după stăpânire. Ne propunem să orchestrăm, să anticipăm, să garantăm o navigare lină. Dar agățarea de acest impuls generează opoziție, atât în interior, cât și în cadrul cosmosului. Imaginează-ți că strângi un obiect atât de puternic încât pumnul tău devine rigid și neclintit. Cu cât strângerea este mai strânsă, cu atât mai puțin o poți simți sau savura. Existența reflectă acest lucru. Încercarea de a supraveghea fiecare rezultat, fiecare moment, fiecare fază, ne face rigizi și sigilați. Blocăm intrarea pentru elemente noi. Dorința noastră persistentă de dominare declanșează conflicte, respingând exact elementele pe care le căutăm. Renunțând la această strânsoare și îmbrățișând capitularea, invităm ritmul natural al vieții. Nu este pasivitate. Este eliberarea de compulsia de a microgestiona detaliile și bazarea pe cosmos pentru a se ocupa de restul. Aceasta nu este inacțiune. Este un efort intenționat, fără coerciție, fără a supraveghea fiecare fațetă. Procedezi cu concentrare și motivație, dar eliberezi fixarea asupra scopului final.
Eliberarea dominației se extinde dincolo de evenimentele exterioare și către tărâmul tău interior. Dacă încerci la nesfârșit să-ți reglezi mintea, stările de spirit și comportamentele de frică sau neliniște, cultivi bariere interioare. Aceste bariere blochează liniștea și ușurința. Cedarea în fața fluxului vieții dizolvă acea tensiune interioară, stârnind uimire. Cosmosul răspunde acestei receptivități și credințe. Renunțarea la control nu înseamnă abandonarea ambițiilor sau a viselor, este încetarea forțărilor, este crearea unui loc pentru ca minunile să se desfășoare, fiind sigur că ceea ce este destinat se va manifesta la momentul potrivit. Crești spațiu pentru ca perspectivele, darurile și răspunsurile să apară organic, fără amestec. Cu cât te agăți mai tare pentru a controla, cu cât te agăți mai mult, cu atât obstrucționezi mai mult. Când îți eliberezi strânsoarea, creezi o deschidere în care tot ce tânjești curge fără efort. Ai încredere în proces și fii martor la universul, orchestrând miracole dincolo de orice ți-ai fi putut imagina. Tăcerea vorbește mai tare decât zgomotul. 3. Tăcerea vorbește mai tare decât zgomotul. În lumea noastră de mare viteză, zgomotul ne bombardează din toate direcțiile, atât din exterior cât și din interior. Telefoanele zumzăie non-stop, mințile bubuie la nesfârșit, iar noi ne mișcăm, gândim, reacționăm în permanență. Totuși, învățăturile budiste dezvăluie că înțelepciunea și perspicacitatea autentice ies la iveală din tăcere. Tăcerea merge dincolo de simpla liniște. Este spațiul fertil în care se trezește înțelegerea profundă. Calmând mintea, ne acordăm la șoaptele subtile ale cosmosului. În acea liniște, adevărurile mai profunde se dezvăluie în mod natural. Imaginează-ți un lac senin. Când suprafața sa este netedă și liniștită, vezi clar adâncurile de dedesubt. Dar dacă îl agiți cu valuri de îngrijorare, distragerea atenției sau gândire excesivă, vizibilitatea dispare. Numai îmbrățișând liniștea interioară putem întrezări răspunsurile pe care le-am căutat. Tăcerea deține de asemenea o putere imensă la nivel extern. Într-o cultură în care toată lumea concurează pentru a fi auzită, strigând, promovând, dominând, alegerea tăcerii devine cel mai puternic atu al tău. A rămâne liniștită în mijlocul frământărilor îți protejează pacea și semnalează universului că lumea ta interioară este stabilă și centrată. Aceasta nu este pasivitate sau retragere. Este încrederea de a ști că nu trebuie să adaugi la gălăgie. Adesea, cele mai importante mișcări sunt făcute în liniște, fără un cuvânt. Cu cât ne umplem viața mai ocupați cu zgomot, cu atât rămâne mai puțin spațiu pentru ca universul să ne vorbească. Cădem în capcana de a crede că trebuie să vorbim, să acționăm sau să răspundem constant pentru a crea schimbare. Totuși, cosmosul comunică prin ghionturi blânde, intuiții blânde și semne liniștite. Vorbele mentale constante sau îngrijorarea îneacă aceste mesaje. Tăcerea, prin contrast, ne reconectează profund cu noi înșine și cu fluxul mai larg. Aduce claritate, aliniere și capacitatea de a auzi îndrumarea subtilă care ne îndrumă spre dorințele noastre. Nu este vorba despre a ne închide față de lume, este vorba despre cultivarea liniștii interioare pentru a trece prin viață cu o mai mare perspicacitate și calm. Tăcerea vorbește mai tare decât zgomotul. În acea liniște descoperim adevărata noastră putere, direcție și legătura cu universul. Îmbrățișarea ei deschide poarta către tot ceea ce îți dorești cu adevărat. Pentru arta de a avea încredere în timp. Într-o societate obsedată de rezultate instantanee, așteptarea pare dureroasă. Tânjim după orice, succes, bucurie, iubire, împlinire, chiar acum. Dar budismul oferă înțelepciunea profundă a încrederii în timp, o practică care remodelează relația noastră cu desfășurarea vieții. Universul nu se supune calendarelor sau termenelor noastre limită, se mișcă după propriul său ritm sacru, perfect potrivit cu calea sufletului nostru și cu binele suprem. Doar pentru că ceva nu a sosit încă nu înseamnă că nu va sosi niciodată. Adesea, cosmosul pregătește în liniște ceva mult mai extraordinar decât își pot imagina mințile noastre nerăbdătoare.
A avea încredere în timp înseamnă a renunța la panica care cere rezultate instantanee. Este credința că totul se întâmplă exact așa cum ar trebui, chiar și atunci când imaginea pare neclară. Când te predai acestui plan mai amplu, unul mai frumos și mai complex decât oricare ai putea forța, găsești pace și ușurință profunde. Aceasta nu este lene, este o prezență activă. Îți faci partea, permițând în același timp vieții să se desfășoare natural. Gândește-te la natură. Florile nu înfloresc sub presiune. Ele înfloresc la momentul lor. Forțarea creșterii creează doar rezistență și tensiune. Încrederea în sincronizare ne aliniază cu ritmul armonios al Universului, aducând exact ceea ce avem nevoie atunci când suntem pregătiți. De asemenea, reconfigurează întârzierile, pauzele și așteptarea ca daruri, nu ca bariere. Aceste perioade construiesc înțelepciune, claritate și putere interioară. Te pregătesc, îți rafinează disponibilitatea și pregătesc terenul pentru ceea ce urmează. În culise, Universul aranjează condițiile ideale pentru ca dorințele tale să se manifeste. Încrederea în sincronizare înseamnă să curgi odată cu curentul vieții, încrezător că acesta funcționează întotdeauna în favoarea ta, chiar și atunci când dovezile nu sunt încă vizibile. Răbdarea nu este pasivă, este un act îndrăzneț de credință. Când ai încredere că totul se desfășoară în perfectă sincronizare divină, deblochezi o pace profundă, știind că ceea ce este menit pentru tine este deja pe drum și nu este nevoie să forțezi nimic. Încrederea în sincronizare te eliberează pentru a rămâne pe deplin prezent, a savura călătoria și a lăsa Universul să te surprindă cu ceea ce urmează. Cincul atragi ceea ce crezi că meriți. Una dintre cele mai profunde învățături budiste este că credințele noastre interioare modelează realitatea în care trăim. Acest lucru se aliniază strâns cu legea atracției. Atragem în viețile noastre ceea ce simțim că merităm cu adevărat. Universul, în înțelepciunea sa nemărginită, răspunde nu numai dorințelor noastre, ci și vibrației pe care o radiem pe baza sentimentului nostru de stimă de sine și a ceea ce credem că este posibil. Când crezi că meriți pace, succes și bucurie, Universul reflectă asta înapoi către tine. Aceasta nu este aroganță sau dreptate, este pur și simplu recunoașterea dreptului tău inerent la binecuvântările vieții. În momentul în care îți îmbrățișezi valoarea, începi să te aliniezi cu oamenii, oportunitățile și circumstanțele care corespund acelei credințe. În schimb, dacă simți în secret că nu meriți succesul sau fericirea, dacă presupui că lupta sau eșecul sunt soarta ta, acea credință restricționează ceea ce poate intra în viața ta. Universul întărește apoi acest sentiment de lipsă. Când vocea ta interioară insistă că ești nevrednic, blochezi inconștient abundența. Conexiunile și șansele care ți-ar putea susține obiectivele rămân inaccesibile, deoarece propria ta energie creează o barieră. Soluția constă în schimbarea convingerilor tale. Budismul ne amintește că modul în care ne vedem pe noi înșine ne determină experiențele. Când te consideri merituos de toată bunătatea vieții, rezistența dispare și curgi natural, cu abundența pe care Universul ți-o oferă întotdeauna. Atragi ceea ce crezi că meriți. Convingerile tale devin cheia care deschide ușa către ceea ce te așteaptă deja. Nu este vorba despre a cere mai mult. Este vorba despre a-ți onora valoarea intrinsecă. Fiecare dintre noi este demn de iubire, realizare, pace și împlinire. Când internalizezi cu adevărat acest lucru și trăiești ca și cum ar fi deja adevărat, chiar acele lucruri încep să curgă în viața ta. Universul nu judecă convingerile ca fiind bune sau rele, pur și simplu oglindește energia pe care o trimiți. Așadar, atunci când vibrezi cu certitudinea cuiva care merită succesul și fericirea, Universul răspunde oferindu-ți exact aceleași lucruri. A crede că meriți mai mult nu înseamnă că lucrurile vin fără efort. Înseamnă că oprești autosabotajul, renunți la îndoială și faci un pas înainte cu îndrăzneală. Faci pași inspirați, încrezător în valoarea ta, iar alinierea aduce rezultate în favoarea ta. Fie că este vorba de succes în carieră, relații semnificative sau calm interior, ceea ce primești reflectă cât de mult crezi că meriți.
Pe măsură ce te simți cu adevărat meritat, vei vedea o schimbare. Uși care odinioară păreau încuiate se vor deschide, iar binecuvântările odinioară inaccesibile se vor manifesta constant. Legea atracției nu înseamnă să urmărești sau să forțezi. Este vorba despre aliniere. Când te aliniezi cu credința în valoarea ta, devii un magnet natural pentru ceea ce este menit pentru tine. Universul răspunde întotdeauna la energia ta. Numai atunci când îți recunoști valoarea inerentă, poți primi pe deplin abundența care te așteaptă. Încrederea în sine este poarta către tot ceea ce ți-ai dorit vreodată. Cu cât ai mai multă încredere în valoarea ta, cu atât Universul îți oferă exact ceea ce ai nevoie. Calmul este o manifestare în sine. 6. Calmul este o manifestare în sine, într-o lume care glorifică strădania constantă, efortul și efortul nesfârșit. Noțiunea de calm ca formă de manifestare ar putea părea inversată. Am fost învățați că succesul, dragostea și abundența vin doar prin efort neobosit. Atunci când suntem mereu în mișcare, alergăm și ne chinuim. Dar dacă adevărata cheie pentru a manifesta ceea ce dorim constă în opusul ei, cultivarea liniștii interioare, adevăratul secret al manifestării nu constă în urmărirea neîncetată, ci în îmbrățișarea calmului. Calmul nu este lipsa de acțiune, este prezența clarității, a concentrării și a păcii interioare profunde. Când ești calm, te conectezi cu sinele tău superior, îți auzi clar intuiția și te aliniezi fără efort cu fluxul universului. În această stare de armonie interioară, atragi în mod natural chiar lucrurile pe care ți le dorești. Calmul este o formă subtilă, dar puternică, de manifestare. O energie care atrage viața pe care ți-o dorești spre tine ca un magnet. În învățăturile budiste, totul din univers este legat prin energie. Așa cum un lac liniștit reflectă cerul perfect, fără ondulații, energia ta calmă devine clară și acordată adevăratelor tale dorințe. Când ești în pace, creezi un spațiu deschis pentru ca universul să colaboreze cu tine, în loc să-i reziști. Începi să blochezi oportunitățile, iubirea sau abundența, eliberând strânsoarea anxietății, nerăbdării sau disperării. Energia anxioasă sau grăbită creează disonanță și fricțiune, ca și cum ai înota împotriva unui curent puternic și te-ai epuiza în luptă. Dar când alegi calmul, te predai curentului natural al vieții. Acesta te poartă înainte. Calmul este arta de a elibera rezistența, acceptarea deplină a momentului prezent și renunțarea la lupta împotriva a ceea ce este. În această predare, pregătești scena ideală pentru manifestare. Manifestarea nu necesită întotdeauna un efort intens. Uneori, cea mai puternică acțiune este liniștea, permițând universului să ofere exact ceea ce ai nevoie la momentul perfect. Calmul devine solul bogat în care visele tale prind rădăcini și înfloresc. În momentele de liniște și pace, dorințele tale încep să prindă contur. Când ai încredere în proces și rămâi împăcat cu el, radiezi încredere, deschidere și receptivitate, energii care atrag tot ce ai nevoie. Adevărul este că, în sine, calmul este o alegere activă, o aliniere deliberată cu prezentul, o eliberare de stres inutil și o încredere profundă că universul lucrează întotdeauna pentru binele tău suprem. Înseamnă să rămâi ancorat în mijlocul haosului exterior. În calm, ești liber de frică și distragerea atenției, devenind o conductă clară prin care dorințele tale să curgă. Asta nu înseamnă că lucrurile vin fără niciun efort. Calmul nu este pasivitate. Înseamnă a lua măsuri inspirate și aliniate dintr-un loc de pace interioară. Cu claritate și concentrare, deciziile tale au greutate, obiectivele tale par a avea un scop, iar acțiunile tale au un impact mai mare. Calmul te eliberează de asemenea de atașamentul față de rezultate. Când încetezi să te mai fixezi pe când sau cum, eliberezi presiunea cronologiei și a așteptărilor. Îi oferi universului spațiu să-și facă magia, invitând miracole dincolo de ceea ce ai putea planifica. Cu cât ai mai multă încredere și renunți la control, cu atât te deschizi mai mult către posibilitățile infinite ale universului.
Calmul este forma supremă de manifestare. Te aliniază perfect cu fluxul vieții. Atragi ceea ce ai nevoie exact atunci când ai nevoie, devenind un magnet pentru tot ceea ce îți este destinat. Calmul nu doar invită abundența, creează condițiile perfecte pentru ca aceasta să apară în mod natural. Întruchipând pacea, încrederea și alinierea, devii persoana care poate primi pe deplin darurile vieții. Calmul este superputerea ta, cheia care deblochează tot ceea ce universul are pentru tine. 7. Când renunți, faci loc pentru miracole. În lumea noastră rapidă și obsedată de realizări, suntem condiționați să credem că succesul necesită luptă constantă, urmărire și forțarea rezultatelor prin voință pură. Ne grăbim, ne împingem și ne epuizăm, convinși că mai mult efort înseamnă mai multe rezultate. Dar dacă adevărata cheie pentru a debloca cele mai profunde dorințe ale tale nu este în luptă, ci în actul blând de a renunța, renunțarea este una dintre cele mai puternice practici pe care le poți îmbrățișa. În budism, atașamentul este văzut ca o sursă principală de suferință. Când ne agățăm prea tare de rezultate, cronologii sau rezultate specifice, creăm rezistență și blocăm desfășurarea naturală a vieții. Cu cât ne agățăm mai mult de o persoană, un rezultat sau un obiect, cu atât mai strâns devine strânsoarea noastră, creând o rezistență care perturbă fluxul natural de energie. Această rezistență blochează ceea ce universul încearcă să ne ofere. Ne fixăm atât de mult pe când și cum încât ratăm imaginea de ansamblu, cea pe care universul o orchestrează în liniște, în culise. Când alegi să renunți, încetezi să încerci să controlezi fiecare detaliu și în această eliberare creezi spațiu pentru ca miracolele să se desfășoare. A renunța nu înseamnă să-ți abandonezi visele sau obiectivele, înseamnă să renunți la nevoia de a dicta exact cum ar trebui să se întâmple. Încetezi să forțezi lucrurile în felul tău și începi să ai încredere că universul are un plan mai înțelept și mai frumos decât orice ai putea concepe. În termeni simpli, a renunța înseamnă a te detașa de rezultat. Înseamnă să rupi ciclul îngrijorării pentru ce urmează sau să te concentrezi asupra a ceea ce îți lipsește. În schimb, îți muți atenția către a fi pe deplin prezent, având încredere că drumul este pavat pentru tine pas cu pas. Această eliberare deschide un spațiu puternic pentru noi oportunități, oameni și experiențe. Cu cât eliberezi mai mult, cu atât faci mai mult loc pentru magie. Gândește-te la asta ca la plantarea unei sămânțe. Nu o poți forța să crească mai repede sau să decizi exact cum va încolți. Pur și simplu oferi îngrijire, apă și condițiile potrivite, apoi lași natura să se ocupe de restul. Când eliberezi nevoia de a controla modul în care visele tale se desfășoară, permiți universului să miște lucrurile în moduri pe care nu ți le-ai imaginat niciodată. A elibera înseamnă, de asemenea, eliberarea fricii de pierdere. Când ne temem să pierdem ceva, ne ținem de acel lucru atât de strâns, încât aduce stres și tensiune. Dar când eliberezi acea frică, te deschizi către abundența pe care universul o pregătește deja. Aceasta nu înseamnă indiferență sau inacțiune. Înseamnă să ai încredere că, indiferent ce se întâmplă, meriți ceea ce ți-a fost destinat. În acest spațiu deschis, universul își poate face miracolele. Cele mai profunde apar adesea pe neașteptate. Prin slăbirea strânsorii față de așteptările fixe, invităm surprize dincolo de planurile noastre. Am putea crede că știm ce este mai bine, dar universul, cu înțelepciunea sa infinită, știe și mai multe. Eliberându-ne, îi permitem să ne binecuvânteze în moduri pe care nu le-am anticipat niciodată. A elibera este un act de încredere, o declarație tăcută că tu crezi că universul lucrează pentru binele tău suprem, chiar dacă imaginea completă nu este încă vizibilă. Aici începe adevărata magie. Cu cât ai mai multă încredere, cu atât universul răspunde cu frumusețe și sincronicitate. Universul are propriul său mod magistral de a aranja lucrurile, mult dincolo de înțelegerea noastră, dar acest lucru se poate întâmpla doar atunci când încetăm să încercăm să microgestionăm fiecare detaliu. Când eliberezi lucrurile, eliberezi vechile tipare, gândurile negative și durerile trecutului. Înceți să lași trecutul să-ți definească viitorul și deschizi ușa către posibilități noi.
A elibera înseamnă a îmbrățișa necunoscutul și a avea încredere că ceea ce este menit pentru tine va sosi în momentul perfect. În acest spațiu de abandonare întâmpini noi oportunități, iubire, bucurie și abundență. A elibera nu este pasiv, este o alegere deliberată de a elibera atașamentul și de a avea încredere în călătoria vieții. Este o practică transformatoare care deschide calea pentru miracole. Eliberându-te, inviți nu doar ceea ce ai cerut, ci adesea ceva chiar mai măreț. Când încetezi să te mai agăți prea strâns, creezi spațiu pentru ca magia să se întâmple. Ai încredere că universul te susține mereu și, eliberând controlul, îi oferi libertatea de a-ți îndeplini dorințele în moduri dincolo de imaginație. Eliberarea devine poarta către primire. Cu cât eliberezi mai mult, cu atât te deschizi mai mult pentru a primi. Cu cât permiți mai mult spațiu, cu atât mai multe miracole pot curge. Așa că respiră adânc. Eliberează nevoia de a controla și crede că tot ceea ce îți dorești este deja pe drum. Când eliberezi, faci loc pentru ca cele mai mari miracole din viața ta să apară. Chiar acum, oriunde te-ai afla, închide ochii, respiră adânc și amintește-ți. Tot ce ai nevoie vine deja. Ai încredere în cale, ai încredere în univers și pur și simplu relaxează-te. Când încetezi să mai urmărești, ceea ce ai cu adevărat nevoie te va găsi. Rămâi calm, rămâi deschis și lasă universul să-ți aducă ceea ce meriți. Dacă mesajul de astăzi ți-a adus pace, dă like, distribuie și abonează-te pentru mai mult conținut calmant. Amintește-ți mereu, totul se desfășoară exact așa cum trebuie. Ai grijă de tine și fie ca pacea să fie mereu cu tine. Până data viitoare, fie ca tu să găsești calm în haos, pace în zgomot și încredere în momentul perfect al vieții tale.